Immer für sie da. Iubita mea, în noaptea grea, să fiu iar cu tine, ce n-aș da? Să fii din nou, păpușa mea. Acum sunt, immer für sie da. Văd ce greu îți este fără mine. Și faci tot ce știi tu, mai bine, să mă aduci înapoi la tine, să mă iubești la greu, în fine, așa cum ne-am obișnuit noi, anii cât am trăit minuni goi, dar și perle mixate cu noroi. Cădeau pereții pe amândoi, casele fără pereți priveau la noi, cum ne iubeam cu poftă în zori. Mă sufocai noaptea cu sărutări și zilele erau full de dezmeritări. Erai regina mea în fiecare seară. Îmi luai și pâine bună cu secară. Îmi aplicai și gesturi de ocară. Tare îmi dădeai apă la moară. Afrodita ne privea ca o nesătulă, extazele și perioadele de hulă. Ce aveam era numai pentru tine. Le luai pe toate, te băgai în mine. Bam, eu unai ușor, ba țipai bine. Spuneai că nu mai vezi nimic, că sângele fierbe tot în ibric. Cereai să tot pup pe buric. Urlai că vezi stele multe, colorate. Mă mușcai și apoi cădeai pe spate. Veneai din nou deasupra pe coate. Spuneai că ești fată cu minte virgină, dar făceai sex ca o Madonna Sixtină, cu toate accesoriile ei multicolore, cu toate parfumurile tale inodore. Mă explorai minuțios și credincioasă că prestez o muncă grea, periculoasă. Nu mai aveam un petic de piele neatins de tine sau de mărgele. Îmi cunoșteai tot corpul în detaliu. Dădeai cu zoom, intrai în travaliu și mă lingeai peste tot pe refren ca o hartă Google în modul teren. Părul tău lung era prosop fierbinte, miros de fân cosit și fată cu minte. Corpul tău se unduia și vibra ud, ca la saună sau ca la mare la nud. Gemei, tu ești bărbatul meu perfect. Te vreau să fii numai al meu, aștept. Merită acum, așa frumos și deștept, cu IQ mare, tare și poet grandmaster. Mă aduci și repede, close to disaster. Că uit și cum mă cheamă deseori, când de la tine plec mândră în zori.
cântând pe străzi și plină de fiori. Arăt în sfârșit și eu ca o femeie fericită. Sunt foarte tandră și tare îndrăgostită, căci te-am ales din milioane de bărbați. Numai pe tine faci și fasole cu cârnați. Trebuie să fac orice să-ți fiu nevastă. Nu mai am altă dorință în viața asta decât să fiu a ta. Și cu asta basta. Știu, tu zici că ți-ai găsit năpasta. Dar nu contează. Poți și să nu vrei. Tu de nevastă, acum, tot o să mă iei. Am corp de femeie și suflet de hermină. Na, am o burtică. Sunt și un pic gravidă. Pentru iubirea mea, eu fac și o crimă. Deși la adolescență eram cam frigidă. Acum, instinctele materne mă animă. Am 3 facultăți, deși nu-s mă dau și elinită. Dar tot nu ți-s pe plac, că nu am mașină. Și că n-am făcut și facultatea medicină. Și că n-am casă mare în cartier de boieri. Și că n-am pământuri, conacuri de moșieri. Și că nu-s fată mare, cum știai până ieri. M-am hotărât. De azi mă apuc de cântat. Îmi bag prenatal și concediu de alăptat. Dacă nu m-ai făcut nevastă cu binișorul, o să mă iei obligat, că zice procurorul. Am depus plângere că am fost violată. Și apoi am fost bătută rău și hărțuită. Să întrețin relații sexuale obligată. Să la ordin ca la armată. Pariu că dobitocii ăștia toți mă cred. Eu nu știu încă că am capul putred. Mă joc cu mintea lor de polițai. La poli să dai când minte nu ai. Apoi bis, bocesc la câțiva procurori. Probe false, că sunt proști de mori. Mă duc apoi și la câțiva judecători. Și plâng un pic pe sunet de viori. Se vede clar că sunt neam de ciori. Comand și 5 martori mincinoși. Țigani, bandiți de-ai mei, libidinoși. Să-l fac pe iubii al meu ca la carte. Să nu mă uite nici la sfânta moarte. În rest, toți proștii or să mă creadă. Iar dacă nu, le joc un pic de actorie. Că sunt toți plini ochi de prostie. Și am văzut că merge la cireadă. Îi mint pe toți să-l facă neon. Ca în scenariile de la Hyperion. Ăsta a fost planul acestei imbecile.
urâta rău și cu înzestrări umile. Să vedem acum pe toți cei de mai sus că nu ai ce căuta în justiție ca un Iisus, să ne norocești oameni puțin spus, să nu răspunzi apoi penal mai sus, să torționezi pe cei nevinovați, să abuzezi și femei și bărbați. Că te simți tu așa un Dumnezeu, că te crezi mare și tare paraleu, un Robin Hood al justiției oarbe, ce judecă greșit în mari hoarde, cu salarii și pensii nejustificate. Să faci dosare penale cu probe false, să scrii aiurea rechizitorii mincinoase, să dai ordonanțe puerile belicoase, să te faci mic, să te ascunzi sub pat, cu imunități nesimțite de magistrat, incompetent, abuziv și grav pătat. Militezi activ pentru desființarea SIJ, după ce produci haos, greșeli și vertij, favorizând tocmai pe hoți și criminali, pe bandele de infractori și de penali, exact ca pe această matracucă, tembelă, mincinoasă și caducă, falsificatoare, veroasă și slută. Apoi să vă spălați pe cap cu ea. Înveți plăti la greu și repara. Toți ce m-ați acuzat, și nu-i așa. Făcând total pe invers justiția. Aha, immer für sie da.